Dragi prieteni, în acest videoclip vă voi ghida prin procesul de implementare a afacerii la Ligood. În acest proces avem 3 pași. Înainte de a discuta acești 3 pași în detaliu, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să înțelegem ce este Ligood. Mai întâi trebuie să înțelegem compania, apoi trebuie să înțelegem produsul. Despre companie, trebuie să înțelegem că Ligood s-a născut cu o misiune, în primul rând de a ajuta membrii să rămână sănătoși, în al doilea rând de a ajuta membrii să obțină asistență medicală la cel mai mic cost, în al treilea rând de a ajuta membrii să câștige bani. În continuare, despre produsele Ligood, trebuie să remarcăm câteva lucruri, după cum urmează. În prezent, Ligood are un birou și un depozit în SUA, și au produse de calitate conform standardelor americane, precum și standardelor americane Standard Global, mai ales, își distribuie produsele la prețuri super ieftine, cu 50% până la 75% mai mici decât prețul pieței. Se înțelege că Ligood va ajuta membrii să economisească o mulțime de bani în îngrijirea sănătății și mai ales Ligood se angajează să ramburseze în 90 de zile. Atunci când membrii efectuează o achiziție, în termen de 90 de zile, dacă membrul nu este mulțumit de calitatea produsului, membrul are dreptul de a solicita o rambursare și nu este necesar niciun motiv. În plus, membrul nu trebuie să plătească pentru a returna neutilizat produsele membrii trebuie doar să returneze cutia pe care au cumpărat-o, iar membrul va primi o rambursare de 100%. Excelențe tuturor! Astfel, cooperând cu Ligood, avem ocazia să facem afaceri globale cu produse de calitate, la prețuri super ieftine, și mai ales cu angajament de calitate, angajament de rambursare, atunci suntem foarte fericiți, fiți siguri, nu-i așa? Deci, pentru a primi această oportunitate de afaceri, ar trebui să rețineți câteva lucruri, după cum urmează. Dorim să devenim membri Ligood, trebuie să plătim taxa de aderare de $40. Atunci când plătim taxa de aderare, avem dreptul de a face afaceri, ne vom asigura de companie, instrumentul de afaceri este grozav și noi trebuie să plătească doar o taxă de intrare unică de 40 USD. În plus, vom plăti o taxă lunară de întreținere de 9,95 USD. Dragi prieteni, aici apare întrebarea importantă. Atunci când devenim membri Ligood, adică devenim parteneri de afaceri al Ligood, ce drepturi avem, precum și noi înșine? Cum sunt sarcinile? Scopul la care ne alăturăm Ligood, în primul rând, vrem să avem oportunitatea de a obține asistență medicală, cu cel mai mic cost, iar al doilea obiectiv este să facem bani, așa că vrem să facem bani, trebuie să ne răspândim, trebuie să introducem mulți oameni, primesc beneficiile așa cum știm. Putem ajuta mai mulți oameni să obțină asistență medicală la costuri reduse, apoi avem oportunitatea de a câștiga mulți bani la Ligood, după cum puteți vedea aici, când ne-am început afacerea la Ligood, investiția noastră inițială a fost foarte mică, însumând doar 49,95 USD. Când devenim parteneri de afaceri al Ligood, avem oportunitatea de a primi 6 surse de venit. 6 surse specifice de venit, veți vedea în alte documente. Dar aici, băieți, notați 2 lucruri foarte importante. Atunci când facem afaceri cu Ligood, primul lucru este că nu trebuie să facem o achiziție atunci când creăm un cont pentru a ne alătura Ligood. Ligood nu ne cere să achiziționăm o comandă pentru a obține un cont de afaceri. Și al doilea lucru special este că nu trebuie să cumpărăm comenzi dinamice în fiecare lună, după cum ați văzut. În majoritatea celorlalte oportunități de tranzacționare în sistem trebuie întotdeauna să cumpărăm o comandă de pornire și, în plus, în fiecare lună trebuie să cumpărăm o comandă dinamică, așa cum suntem eligibili, pentru a primi beneficii de afaceri. Excelențe tuturor! Deci, prin ceea ce tocmai am analizat aici,
Vedeți că pentru a face afaceri cu Ligood, condițiile sunt foarte simple. Corect, băieți? Trebuie doar să investim o sumă foarte mică de 49,95 USD. Este că vom putea cumpăra calitate. Produse la prețuri super ieftine. Dar mai precis, nu trebuie să cumpărăm produse când nu avem nevoie. Când avem nevoie, le cumpărăm și în fiecare lună trebuie să acordăm o atenție deosebită, că trebuie să menținem taxa de membru este de 9,95 USD pe lună. Pentru 9,95 USD pe lună, credeți că este foarte ușor pentru toți membrii. Excelențe tuturor! Următoarea întrebare importantă de pus aici este dacă piața este mare sau nu. Există mulți oameni care vor să aibă grijă de sănătatea lor, și mai ales mulți oameni care doresc să cumpere produse de calitate pentru îngrijirea sănătății, la prețuri super ieftine. Cu siguranță multe, nu. Excelențe tuturor! Oportunitatea de afaceri cu Ligood este uriașă, nu-i așa? Prin urmare, acum vom reveni la proces, astfel încât să știm cum să conducem afacerea la Ligood, astfel încât să putem obține cele mai bune rezultate. Prieteni, sunt 3 pași în acest proces. În primul pas trebuie să construiești încredere, iar în al doilea pas trebuie să-ți construiești obiective, iar în al treilea pas trebuie să construiești finanțe, care este al treilea pas, cum să ai mulți bani și dacă vrei să ai mulți bani atunci trebuie să te întorci la primul pas. Primul pas este că trebuie să construiți încredere, iar atunci când aveți încredere solidă, atunci vă veți stabili obiectivele potrivite pentru oportunitatea de afaceri cu Ligood. Excelențe tuturor! Acum voi intra în detaliu pas cu pas, pentru a vă arăta, pas cu pas, ce avem de făcut. Primul pas, vrem să construim încredere, apoi trebuie să înțelegem industria MLM sau afacerea cu sisteme. Doar atunci când înțelegeți durerea din afacerea MLM sau din domeniul sistemului, veți vedea cât de mare este oportunitatea de afaceri la Ligood. Ligood s-a născut pentru a rezolva toată durerea cu care se confruntă în prezent membrii care participă la industria MLM sau care participă la afacerea sistemului. În continuare, trebuie să aflați mai multe despre compania Ligood. În prezent, compania Ligood are sediul în SUA, dar trebuie să verificați și dacă Ligood are sau nu o licență de afaceri. Au stoc sau nu? Depozitul lor este mare sau mic? Cum distribuie produsele în depozit? Dragi prieteni, aceasta este licența de afaceri Ligood eliberată în SUA. Prin această licență, știm că Ligood a fost înființat pe 16 aprilie 2021 până la 13 decembrie 2022, după mai bine de 1 an de muncă de pregătire, Ligood și-a finalizat site-ul web. La acel moment, Ligood a intrat oficial în funcțiune. În continuare, vom afla despre depozitul Ligood, vă voi duce pe canalul de YouTube al Ligood, pentru a găsi un videoclip introductiv despre depozit. Excelențe tuturor! Acesta este un videoclip introductiv despre depozitul Ligood din SUA. În acest videoclip, cei 2 membri fondatori, CEO-ul Ligood și directorul de dezvoltare a produselor Ligood, ne fac un tur al depozitului Ligood. Depozitul lui Ligood este foarte mare, nu-i așa? În prezent, Ligood operează pe un model de comerț electronic, astfel încât Ligood economisește mulți bani. Un singur depozit, dar se poate livra la nivel global. Oficial, Ligood deservește în prezent clienții din peste 200 de țări și regiuni. Deci, evident, acesta este o modalitate foarte inteligentă de a face acest lucru. Prezentăm pe scurt acel produs, prin aceasta înțelegem că compania servește cu adevărat, dar acesta nu este un joc financiar. Un joc financiar înseamnă că participanții de mai târziu vor plăti pentru primii participanți să poată participa, bucurați-vă, apoi într-o zi proiectul se va prăbuși. Și aici vezi că Ligood este un proiect real orientat către comunitate,
care dorește să ajute comunitatea să aibă sănătate și mai ales să obțină îngrijire medicală la cel mai mic cost. Deci, vizitând depozitul Ligood, vă simțiți cu adevărat în siguranță atunci când cooperați cu Ligood. În continuare, veți afla despre cine sunt fondatorii Ligood, cât de experimentați au în această afacere, adică ce experiență au în afacerea cu produse de îngrijire a sănătății, precum și ce experiență au în industria MLM sau în businessul de sistem, pe lângă faptul că trebuie să analizezi și acționarii fondatori al Ligood, cum se distribuie, cine este în ce rol, care sunt punctele forte ale fiecăruia. Și după ce au distribuit, trebuie să aflați cum se comportă acești oameni. Ce face acum CEO-ul companiei? Ce face acum managerul de dezvoltare a produsului? Urmează directorul educației de produs, ce face acum? Și în sfârșit o persoană foarte importantă, adică directorul de marketing în rețea, ceea ce face. De ce are capacitatea de a înțelege durerea din industria MLM? Lasă-l să construiască o politică de afaceri pentru Ligood. Prieteni, pentru a afla despre conducerea companiei, îl puteți vedea pe site, foarte clar prezentat astfel, unul câte unul, primul este CEO-ul companiei, al doilea este directorul de dezvoltare, dezvoltatorul de produse al companiei, al treilea este directorul companiei de educație despre produs, iar ultimul este directorul de marketing în rețea al companiei. Așa că atunci când veți afla despre acești 4 oameni, veți vedea că au cunoștințe foarte aprofundate despre job. CEO-ul, de exemplu, are peste 20 de ani de experiență în deținerea și conducerea unora dintre cele mai de succes companii din industria suplimentelor alimentare și știe cum să ajute oamenii să aibă succes. Când mergem pe YouTube pentru a căuta informații despre el, vedem o mulțime de videoclipuri cu activitățile sale din trecut. Acesta este un videoclip publicat acum 8 ani, sau acest videoclip a fost publicat acum 7 ani, la acel moment el rula Skinny Body care. Este clar că CEO-ul Ligood este o persoană care are multă experiență în conducerea companiilor de marketing în rețea și, mai ales, are multă experiență în domeniul suplimentelor nutritive. Prin urmare, el și asociații săi înțeleg durerea din industria MLM, mai exact, pentru a înțelege durerea membrilor care participă în această industrie. De ce nu câștigă mulți bani? Deci, care este cauza și cum să ajutați să câștige bani? Prin urmare, s-a născut Ligood, va oferi o soluție pentru a ajuta membrii să câștige mulți bani, în plus, ei vor ști să aibă mai multă grijă de sănătatea lor, făcându-i să câștige bani dacă au mulți bani. Bani și pot cumpăra produse bune pentru îngrijirea sănătății la prețuri ieftine, cu siguranță vor cumpăra multe produse. Și atunci când mulți membri cumpără multe produse pentru a avea grijă de sănătatea lor, va fi foarte bine să creați influență pentru Ligood. După cum puteți vedea datele raportate aici, pe 9 iunie 2023, Ligood are 400.000 de membri, iar de astăzi, 29 iunie 2023, știm că Ligood are aproape 50.000 de membri. Deci rata de creștere este foarte mare, nu? Vedeți că Ligood are 2 fluxuri uriașe de venituri. Prima sursă de venit sunt taxele de membru. A doua sursă de venit este vânzările de produse. Deci vedeți, cooperăm cu Ligood, cooperăm cu o companie foarte inteligentă, ne uităm la rezultatele lor, astfel încât să putem evalua capacitatea de management și operare a companiei, nume. Deci, dacă cooperăm cu ei, avem liniște sufletească. De aceea, îți propun să fii foarte serios în privința informațiilor pe care ti le sugeram, ca să ai credința absolută. Atunci când ai credința absolută, atunci va fi promovată pentru tine. Acționezi, astfel încât să creezi rezultate reale pentru tine. În continuare, vedeți, există multe videoclipuri pe canalul de YouTube al Ligood acum. Trecem la secțiunea video, vedem că compania organizează săptămânal programe de formare în domeniul sănătății,
precum și sfaturi privind modul de utilizare a produselor companiei. Compania prezintă fiecare produs în detaliu și îi ajută pe oameni să înțeleagă cum să aibă grijă de sănătatea lor, precum și cum să folosească produsele companiei, pentru cea mai bună îngrijire a sănătății. Vedeți aici, există o mulțime de videoclipuri de antrenament. Așa că vezi, toți liderii companiei fac eforturi pentru a ajuta comunitatea, adică pentru a-i ajuta pe membrii să înțeleagă sănătatea și să cumpere cele mai bune produse, să aibă grijă de sănătatea lor. Excelențe tuturor! Pe lângă cifrele pe care tocmai vi le-am sugerat pentru a afla despre companie, constatați că rezultatele pe care le-au obținut sunt foarte specifice și practice. Pe lângă faptul că trebuie să știți. În plus, Ligood este acum recunoscută, evaluată și votată ca companie cu cei mai buni indicatori din industrie. De exemplu, vezi cu revista Lean Startup, care a clasat Ligood în top 15 cele mai bune companii de MLM în 2023. Și vezi cifrele aici jos, vezi că Ligood se află pe prima poziție, adică a votat pentru poziția 1. Deci este clar cum s-a străduit Ligood, cât de bun este, atunci Ligood este în topul afacerilor de aici, mai sus. Dacă înveți, vei ști ce a dat această revistă pentru a alege cele mai bune companii din industria MLM. După cum știți, Ligood dezvoltă un model de comerț electronic și deservește clienții din întreaga lume. După doar 6 luni de funcționare, Ligood a creat aproape 500.000 de membri, dar Ligood are foarte puțini angajați, mai ales cu costuri foarte mici. Nu au nevoie doar de un depozit în SUA, dar pot deservi pe deplin membrii, deservindu-și clienții în peste 200 de țări și teritorii. În continuare, în revista Business for Home, Ligood a fost votată drept una dintre cele mai importante companii de vânzări directe și planuri de compensare. Acesta este tot un sondaj din 2023, iar în acest sondaj, Ligood este clasată pe locul 5. Doamnelor și domnilor, întrebarea importantă de pus aici este de ce Ligood este clasată pe locul 5 din 750 de companii din MLM industrie. Prieteni, conform cifrelor de mai sus, vedeți criteriile de vot după cum urmează. Am nominalizat primele 750 de companii de vânzare directă, cu planul lor de compensare, iar apoi a fost votată Ligood, selectată ca una dintre întreprinderile de top cu cea mai bună politică de compensare. Acesta a fost urmat de un sondaj, de asemenea, în Business for Home magazine, care a fost un sondaj pentru a găsi cele mai de încredere companii de vânzare directă în 2003. Vedeți, Ligood s-a clasat pe locul al doilea dintre cele mai de încredere 50 de companii din industria MLM. Prieteni, cum, pentru a fi votați ca o companie de vânzări directe de încredere, ați constatat că acestea sunt criteriile pe care trebuie să le includeți în acest sondaj. Primul este transparența și onestitatea în relațiile cu clienții și distribuitorii. Al doilea este să adere la standarde etice înalte. Al treilea este de a oferi un serviciu remarcabil pentru clienți. Și, în sfârșit, să lucreze continuu pentru a îmbunătăți calitatea produsului sau serviciului lor. Excelențe tuturor! Cu rezultatele votării, așa cum tocmai am văzut, într-o serie de reviste prestigioase, deci avem o bază pentru a avea încredere, pentru a coopera cu Ligood, nu. Pentru că acestea sunt reviste foarte reputate și foarte obiective, nu întâmplător susțin astfel de sondaje, iar odată ce rezultatele sondajelor sunt disponibile, acestea trebuie făcute publice. Ligood este clasat pe primul loc, trebuie să fie motive întemeiate, nu. Dragi prieteni, atunci când aflați despre compania Ligood, aflați despre conducerea companiei Ligood, vedeți că depun cu adevărat eforturi mari, astfel încât să poată îndeplini misiunea Ligood. Prieteni, așa că în acest prim pas, pentru a construi încrederea, primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să înțelegeți durerea industriei MLM sau a afacerii cu sisteme
Al doilea este că trebuie să înțelegeți misiunea companiei Ligood, în al treilea rând trebuie să înțelegeți liderii Ligood, în al patrulea rând trebuie să înțelegeți produsele Ligood. În prezent, Ligood comercializează 15 produse. Trebuie să înțelegeți clar care sunt aceste 15 produse. De ce se nasc aceste produse? Și care sunt utilizările sale? Trebuie să înțelegi foarte bine. Și în plus, trebuie să înțelegeți care este prețul de vânzare pentru membri, cum este prețul de vânzare cu amănuntul, în special prețul pieței. Excelențe tuturor! Pentru a avea încredere absolută în produsele Ligood, ar trebui să acordați atenție când mergeți să vedeți fiecare produs. Sub descrierea produsului, vedeți că, pentru fiecare produs Ligood, afacere, există multe certificări de calitate a produsului. De exemplu, cu acest produs, vedeți atât de multe certificări. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, băieți. Pe site, te duci la secțiunea certificat de analiză, vezi că, pentru fiecare produs, au certificate de analiză de produs aici, fiecare produs. 15 produse sunt complet certificate pentru 15 produse. Doamnelor și domnilor, acum vă voi face o scurtă prezentare a unora dintre certificările de aici. În primul rând, știți că în segmentul alimentar funcțional, înainte ca produsul să fie anunțat pe piață, este necesar primul certificat, care este certificatul GMP. Adică, certificatul de fabrică este standard GMP, iar acest certificat este înțeles ca un standard de bună practică de fabricație. Adică, materialele de intrare la ieșire sau în procesul de producție trebuie să îndeplinească standardele permise. Standardul american GMP este un standard foarte înalt, nu-i așa, băieți? Excelențe tuturor! Pe lângă certificatul GMP, pentru produsele Ligood, există multe certificate. De fapt, după cum știu, există multe certificate rare aici. Adică, foarte puține companii care se ocupă de alimente funcționale au multe certificate de acest fel. De exemplu, acest certificat este soy-free, ceea ce înseamnă că ingredientele produsului nu conțin soia, prieteni. Urmează certificatul fără gluten, adică fără gluten. Glutenul este folosit pentru a reține umezeala, a lega sau a proteja alimentele pentru mai mult timp. Cu toate acestea, pentru unele persoane cu boala celiacă, glutenul este o substanță foarte dăunătoare. Acestea afectează intestinul subțire, precum și sistemul imunitar. Deci, în produsele Ligood nu există gluten, ceea ce este un lucru foarte bun, corect băieți. Urmează certificatul de caffeine-free, adică fără cofeină. Urmează certificatul foarte important, este certificat non-OMG. Acesta este un certificat pentru a nu folosi produse modificate genetic, pentru a fi puse în producție și prelucrare. Dragi prieteni, astăzi, când tehnologia s-a dezvoltat atât de mult, consumatorii sunt cunoscători, cu siguranță doresc să folosească produse care nu folosesc materiale modificate genetic. Prieteni, urmează un alt certificat foarte important, care este certificatul USDA organic. Aceasta este cea mai strictă certificare standard organică a Departamentului Agriculturii din SUA. Conform acestui standard, produsele care conțin 95% ingrediente organice vor fi certificate. Dragi prieteni, următorul pas este certificarea 100% vegan. Vegan este înțeles ca vegan, adică vegetarianii pot folosi complet produsele Ligood. Dragi prieteni, este foarte dificil să obțineți certificatul vegan. Un produs care a atins standardele organice și, de asemenea, are un certificat 100% vegan, este complet asigurat, nu. Prieteni, există multe alte certificări aici, precum aceasta. Adică, nu testați ingredientele produsului pe animale.
Sau nu testați ingredientul final pe animale. Și nicio parte terță nu efectuează teste pe animale în numele companiei. Și, în sfârșit, fără testare pe animale, chiar și atunci când este cerut de lege. Dragi prieteni, cu 4 astfel de cerințe pentru a atinge acest standard. Deci, cu certificările așa cum tocmai am văzut, este produsul Ligood grozav. Excelențe tuturor! Pentru a construi încrederea, primele 4 lucruri pe care trebuie să le faci, primul este să înveți industria MLM, adică trebuie să înțelegi durerea din industria MLM sau afacerea de sistem. Al doilea este că trebuie să afli despre compania Ligood, sunt sau nu o afacere reală care operează în SUA. În prezent au o afacere clară cu mărfuri sau nu. Și cum deservesc clienții la nivel global acum. În continuare trebuie să aflați despre produsele Ligood. Deci, aceste primele 4 lucruri sunt foarte importante, dar acum mai sunt 2 lucruri care sunt și ele foarte importante. Primul lucru, trebuie să înveți despre politica de afaceri a Ligood, cum ar fi: când faci afaceri cu Ligood, ce beneficii ai, ce îndatoriri ai, și după ce înțelegi politica de afaceri la Ligood, ultimul lucru este că trebuie să înveți despre echipă, adică trebuie să înveți despre Team Diamond. Team Diamond s-a născut cu misiunea și obiectivele de a ajuta membrii. Trebuie să înțelegeți ce este Team Diamond, cine este fondatorul Team Diamond și care sunt membrii care servesc pentru a sprijini și motiva Team Diamond să funcționeze eficient. Deci, primul lucru, trebuie să înțelegeți persoana care v-a prezentat oportunitatea de afaceri la Ligood, mai întâi trebuie să le mulțumiți mental, pentru că v-a oferit această oportunitate de afaceri. Apoi vei învăța mai pe larg, vei afla cum sunt oamenii de mai sus, mai exact, cum afli despre Team Diamond. Team Diamond este cu adevărat un sprijin pentru tine sau nu? Dragi prieteni, cu misiunea și scopul echipei Diamond, este de a ajuta toți membrii să se străduiască să obțină titluri înalte la Ligood. Este un titlu de diamant. Prin urmare, Team Diamond a planificat o strategie și un plan de implementat. Vrem să obținem titlul de diamant, atunci trebuie să avem un proces ca acesta, trebuie să avem o strategie de afaceri, la fel trebuie să avem un plan de afaceri foarte specific și, mai mult, ei trebuie să avem instrumentele, să sprijinim și să ajutăm noi facem marketing. Doamnelor și domnilor, în următorii pași, și în alte documente, vă vom intru mai în detaliu, astfel încât să înțelegeți că Team Diamond este o recuzită, precum și o pârghie de susținere a echipelor. Ce mai faceți? Pentru ca tu să faci afaceri cu Ligood pentru a obține cele mai bune rezultate. Excelențe tuturor! Nguyen Thi Hu din Hanam este șeful echipei Diamond. Ea este persoana responsabilă cu noi pentru a dezvolta strategii și planuri de afaceri, precum și pentru a crea conținut media, pentru a sprijini membrii. În plus, DNA Hu împreună cu noi construiesc instrumente de marketing, pentru a ajuta membrii să facă marketing eficient. Prieteni, așa că după ce am făcut primul pas, am învățat toate informațiile pe care tocmai le-am prezentat, acum chiar aveți încredere, v-ați imaginat aveți o oportunitate de afaceri grozavă la Ligood? Nu. Acum treceți la pasul 2, care este pasul de construire a obiectivului. În pasul de stabilire a obiectivelor, rezumăm doar câteva idei după cum urmează. În primul rând, trebuie să participați activ la programele de formare. În prezent, programul de formare, avem o mulțime de videoclipuri. Am introdus instrumentul de marketing. Când vi se oferă instrumentul de marketing, vă conectați la contul dumneavoastră, veți putea participa la programe de formare, prin videoclipuri de echipă gata făcute pentru dumneavoastră. În plus, ar trebui să participați și la unele sesiuni de antrenament prin Zoom. Participați la aceste sesiuni de formare, împreună cu vizionarea videoclipurilor de formare, cu siguranță veți avea cunoștințe și veți avea instrumente de marketing,
astfel încât să puteți obține tot ce este mai bun din compania dumneavoastră, afacerea dumneavoastră. Excelențe tuturor! Pentru a vă construi obiectivele, amintiți-vă că, pe lângă faptul că sunteți coach, trebuie să discutați și cu membrii echipei dumneavoastră. După ce ai discutat, vei moșteni experiențele celor care au trecut înainte. Apoi îți stabilești obiective atât pentru tine, cât și pentru mica ta echipă. În continuare, îți faci un plan pe care să-l execuți și, în continuare, trebuie să-ți stabilești obiectivele și, de asemenea, să-ți stabilești planul în minte, precum și în mediul fă-ți treaba, trebuie să-ți scrii clar obiectivele în fața tu și vorbești în mod regulat cu oamenii despre obiectivele tale, astfel încât obiectivele tale să devină realitate în viața ta. Deci, prieteni, așa că după ce ați trecut prin cei 2 pași, primul pas este construirea încrederii, al doilea pas este construirea obiectivelor, iar acum este timpul să treceți la al 3-lea pas, care este foarte important. Important este cel financiar, etapa de construcție. Înseamnă pasul ca să exersezi, îți realizezi obiectivele, îți realizezi planurile. În etapa de construire financiară, amintiți-vă, primul lucru este foarte important, că împărtășiți în mod activ oportunitățile de afaceri cu Likud pentru toată lumea. Împărtășirea oportunităților de afaceri aici înseamnă că împărtășiți credința dumneavoastră despre Likud cu toată lumea. Ai bună credință, ai scopuri bune, împărtășirea va fi mult mai favorabilă. Împărtășiți oportunități de afaceri, nu tocmai de dragul de a face banii, dar, pe lângă asta, există și un obiectiv uriaș, care este cum să vă ajutați prietenii, să vă ajutați pe cei dragi, precum și să-i ajutați pe cei dragi. Comunitate, să cumpere cele mai bune produse de îngrijire a sănătății la prețuri super ieftine, astfel încât să aibă o sănătate bună. După aceea este scopul de a-i ajuta să aibă o oportunitate de afaceri, precum și de a le oferi o oportunitate bună de a câștiga banii, la fel cum faci și tu. Excelențe tuturor! Primul lucru este că împărtășiți în mod activ oportunitățile de afaceri. Al doilea lucru este că discutați și răspundeți la întrebări cu potențialii candidați, cu potențiali clienți, apoi trebuie să aveți grijă de candidați, potențiali clienți sau potențiali clienți. După ce ați luat ai grijă de ei, vei alege membrii care vor să se alăture Likud, apoi le vei crea un cont, după ce le-ai creat un cont, îi vei îndruma să plătească, apoi ai grijă de noii tăi membri. În sfârșit, trebuie să măsurați rezultatele, astfel încât să puteți revizui modul în care munca dumneavoastră este de succes, cum sunt rezultatele. Dacă implementezi în mai multe moduri, atunci trebuie să măsori și trebuie să evaluezi care este mai eficient, care este mai puțin eficient. Astfel, îți vei optimiza modul de a face lucrurile, astfel încât rezultatele muncii tale vor crește mai bine. Excelențe tuturor! În cel de-al 3-lea pas, care este etapa de construire financiară, include sarcini specifice de genul acesta și avem videoclipuri de instruire foarte amănunțite, astfel încât să o puteți face pas cu pas. Și dacă vi se oferă instrumente de marketing de la noi, vă conectați la contul dumneavoastră, veți vedea videoclipuri instructive. Am creat un videoclip pentru a vă arăta cum să le utilizați. Folosiți un set de instrumente de marketing. Cum trebuie să faci fiecare pas, astfel încât să poți ajunge la potențialii candidați, cu potențialii clienți, iar apoi să discuti cu aceștia întrebări și răspunsuri, cum ai grijă de ei. Cum le creezi un cont, după ce devin un membru, cum trebuie să aveți grijă de ei și, în sfârșit, cum vă măsurați rezultatele afacerii. Avem un set complet de videoclipuri, pentru a vă ghida prin toți pașii de mai sus. Dragi prieteni, tocmai am terminat de prezentat procesul de implementare a afacerii la Likud. Cu cei 3 pași pe care tocmai v-am analizat și prezentat, vedeți clar calea pe care trebuie să o urmați. Vedeți clar ce trebuie să faceți. Și crezi că acest proces te va ajuta să ajungi mai repede la linia de sosire.
Dacă chiar crezi asta, înseamnă că am îndeplinit scopul acestui videoclip. Credem că veți coopera cu noi pentru a realiza acest proces și pentru a ne ajuta afacerea să reușească. Excelențe tuturor! Acest videoclip, acum aș vrea să mă opresc aici. În sfârșit, vă doresc multă sănătate. Vă doresc succes! La revedere și ne revedem!